În anul 2006, pe 8 aprilie, s-a născut o zeiță pe care urma să o cheme Alexandra, dar ei îi place să-i se spună Pica. Pica, tu ești zeița a tot ce este frumos, ești cea mai frumoasă și deșteaptă fată pe care am cunoscut-o. Nu înțeleg de ce vrei să pari un demon când tu ești un înger trimis printre noi. Chiar de ești din Ploiești, iar eu din Zalău. Tu ai reușit să-mi furi inima. Nu-mi pasă că nu suntem împreună, eu mă bucur că suntem prieteni. Deși aș vrea să-ți pot spune iubito, mă mulțumesc și că-ți spun prieteno. Prieteno, îți spun sincer că toți cu care ai fost împreună sunt doar niște dobitoci care au pierdut o zeiță atât de frumoasă cum ești tu. Tu ești perfecțiunea întruchipată.